ar trebui să vină la școală și să nu mai accepteze atât de mult pentru această alocație. Este foarte ok, dar nu cred că este o piedică pentru a nu se absenta. Uite, exact unde panou unde scrie accidentele pe rutiere. Cei care se bănesc că cei care nu, sau cei care au prea mulți bani de la părinți, probabil o să absenteze în continuare. Sancțiunile lovesc doar în familiile nevoiașe pentru că părinții cu o situație materială bună nu primesc astfel de alocații, prin urmare nu suportă nici sancțiuni financiare, dar elevii, indiferent de veniturile părinților, pot. Aura Vasile a devenit deputat PSD în 2000, ajungând la 3 mandate pentru formațiunea respectivă, iar din 2004 a fost și vicelider al grupului PSD, precum și secretar al Comisiei de Industrie și Servicii. Ea a avut un rol important în PSD, ocupând funcțiile de membru al Consiliului PSD și pe cea de secretar executiv al Comitetului Executiv al Consiliului Organizației PSD al Municipiului București, precum și pe cea de membru al Biroului Executiv al Organizației de Femei PSD. Atenție, șofer, plouă la această oră în majoritatea zonelor, așa că circulați cu prudență. Acestea sunt informațiile orei 16, rămâneți cu Focus FM pentru știrile de care depinde fiecare clipă. Nu, David, dai și până asta la altul, dai...